Nu există nicio soluție. Multe țipete, nimic concret, gunoi peste tot pe stradă în sectorul 1. Acum vă spun că sunt nereguli grave la blocurile aflate în reabilitare care au fost descoperite de primarul sectorului 5. În cartierul Rahova, două imobile stau neterminate de 2 ani din cauza litigiilor create de fostele firme de construcții. Balcoanele sunt în pericol să cadă din cauza că structura lor nu a fost schimbată și s-a construit peste cea veche. Cristian Popescu Piedone a convocat o ședință în care directorii de la primărie au venit și le-a cerut constructorilor să refacă întreaga lucrare în termen de 30 de zile. Aici e stat fără câini, n-aveți și voi un diriginte de șantier. Ăștia nu știu românește. Păi stăm 1000 de ani să punem, să reparăm două balcoane. Locuitorii din două blocuri de pe calea Rahovei așteaptă de 2 ani ca lucrările de reabilitare a imobilelor să fie finalizate. Oamenii sunt disperați, stau cu schelele în fața geamurilor și se plâng că lucrările începute de primul constructor au fost făcute în bătaie de joc. Stăm, uite, așa ca la pușcărie de 2 ani, domne, 3 date a venit. Cum se zice? 3 firme. 3 firme. Cu tot blocul cred că suntem gata, nu eu știu, maxim 30-40 de zile. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Primarul Cristian Popescu Piedone a descoperit și că balcoanele care trebuiau consolidate nu aveau structura schimbată. Balcoanele au niște plăci de beton aplicate, le avem mai jos, care efectiv stau să cadă. Mai în spate avem câteva legate cu funii de proprietari. Pe alea le îndepărtați, domnule, nu stați la discuție. Ia uitați-vă, frate. Deci acolo e deja mucegai. Trebuia să dea plăcile alea și ruginăturile alea jos, au pus peste și aici vedeți cum aveți la dumneavoastră. Da. N-au făcut. După vizita pe șantier, primarul sectorului 5 a convocat imediat în ședință pe directorii din primărie și reprezentanții firmei care se ocupă de reabilitarea blocurilor. Neschimbarea acestor plăci, corniere vechi de acum 450 de ani, mascate cu rigips, mascate cu poliester și date cu ruși pe buze, alea se duc naibii. Alea, mai devreme sau mai târziu, erodarea se produce, chiar dacă le-am amestecat, vor cădea. E la, cel puțin acel bloc e la bulevard. 200 minim de kilograme are, o plac. Această lucrare nu există, noi nu am luat niciun ban pe acest bloc 43B. Haideți să vedem situațiile, că sunt semnăturile dumneavoastră. Alo, alo! Băi, domnule, eu nu te-am adus aici să te contrazic, te-am adus să rezolv problema, că de-aia că ești director. Cristian Popescu Piedone le-a cerut termen constructorilor să finalizeze lucrările în 30 de zile.